Prâslea cel voinic și merele de aur. A fost odată un împărat care avea 3 feciori și oricât era el de bogat, mândria lui era un măr din grădina sa care făcea mere de aur. Dar de fiecare dată când merele se coceau, cineva se furișa și le fura pe toate, iar oștenii de pază dormeau duși. Într-o zi împăratul hotărâ să taie mărul, dar veni la el fiul cel mare și se tocmi să păzească el pomul. Feciorul se așeză la pândă, dar pe la miezul nopții a dormi și cineva îi fură merele de sub nas. Anul următor, feciorul mijlociu ceru și el să păzească mărul, dar a dormi și merele fură furate din nou. Al 3-lea an, feciorul cel mic ceru să-și încerce și el norocul. Pentru ca somnul să nu-l prindă, își legă o găleată cu apă de o ramură a mărului și când auzi zgomot, trase iute cu arcul până auzi un țipăt de durere. Iar a doua zi îi ducea tatălui său o tavă plină cu mere de aur. Dar feciorul vrut să afle și cine era hoțul care dispăruse și se luă după dârele de sânge de lângă măr. Frații săi hotărâră să-l însoțească, dar nu voiau să-l ajute, ci să-l piardă, fiindcă îi făcuse de rușine. Astfel porniră spre miază noapte și merseră până ajunseră la o prăpastie. Prâslea coborâ pe o frânghie în prăpastie și ajunse pe celălalt tărâm. Merse după urmele de sânge până ce ajunse la un palat de aramă. Aici găsi o fată de împărat, răpită de Zmeu, care mai avea încă 2 surori, răpite și ele de frații acestuia. Dar nu apucară să-i sprăvească vorba, că se auzi un șuierat și buzduganul Zmeului lovi în ușă, apoi în masă, apoi se așeză în cui. Dar Prâslea îl luă și l-aruncă cu putere înapoi și-l lovi pe Zmeu în moalele capului, omorându-l pe loc. Porni apoi cu fata spre palatul de argint să o elibereze pe sora mijlocie de Zmeul mijlociu. Acesta își trimise buzduganul înainte și Prâslea l-aruncă cu putere înapoi și lovi și pe acest Zmeu în cap de căzulat. Apoi porniră cu toții spre palatul de aur să o salveze pe sora cea mică. Aceasta le povesti că Zmeul ei era rănit, iar când Zmeul din palatul de aur își trimise buzduganul în cui, Prâslea îl aruncă cu atâta putere înapoi, încât îl răpuse pe loc. Fetele îi mulțumiră și plecară spre prăpastia care ducea spre celălalt tărâm. Acolo cei 2 frați le ridicară pe frânghie pe cele 3 fete, dar Prâslea, bănuind ceva, legă de sfoară o piatră și puse căciula sa deasupra. Frații atunci traseră de frânghie și apoi îi dădură drumul, iar piatra se sparse în bucăți. Ajunși la împărat, spuseră că fratele lor murise, iar ei luară de soție pe surorile mai mari eliberate de Zmei. Văzând această nedreptate, Prâslea merse mai departe, să caute o altă poartă spre celălalt tărâm, când zări un balaur care voia să mănânce niște pui. Fiindu-i milă de ei, Prâslea răpuse balaurul, iar când veni mama acestora, Zgripțuroaica, îi făgădui fiului cel mic de împărat că îl va duce pe celălalt tărâm. Scăpând cu viață, Prâslea merse la palatul tatălui său, care îl îmbrățișă cu drag și unde l-aștepta fiica cea mică, eliberată de Zmeul ce le furase merele. Pe frații cei mari îi lăsă în plata lui Dumnezeu, iar el luă de soție pe fată și făcură o nuntă mare.